Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint o replică după Benchmade, modelul Bugout. Este o replică made în China, nu este o replică 1 la 1, o calitate puțin mai slabă. Cutia este dintr-un carton gros, dar este gri. Și nu are eticheta pe care scrie Bugout și culoarea. În interior are un pliant dintr-un carton ceva mai gros. Nu e doar o foaie de hârtie. Axis. Are un săculeț pe care nu este imprimat Benchmade. La replicile 1 la 1 este imprimat, este ceva mai fin și este imprimat Benchmade. Este un briceag acceptabil, dar se cunoaște, părerea mea, că nu este original. Frăselele sunt dintr-un plastic ușor. Sistemul de blocaj Axis. Clips pentru prindere la curea. Se poate muta de pe o parte pe cealaltă. Are o lungime totală de 19 cm. Lungime lamă 8,2 cm. Închis are 10,7 cm. Lățime 2,3 cm. Grosime 2,3 mm și o greutate de 53 de grame. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe. Vine foarte bine ascuțit. Am văzut și clone, există și clone mai proaste, de calitate mult mai slabă, dar și clone de calitate mult mai bună. Aceasta este o clonă calitate medie, să zic.